Slobod. Dar nu înțeleg de ce nu... E una care e până la 6 la Ontario Place. Nu știu prea bine unde vine. Și de aia zic că n-ai cum poate. Mai cu timp, da. Hey, you take my picture. Da. How are you doing, man? You okay? Stai că m-am pe chiar. Apartamentul în propriu. Îți dai seama că dacă lucra la serviciul democrat, nu putea să dețină blocul. Nu știi? Te era patronul. Dacă avea un blog, nu mai plecăm de la firmar. Avea și el un apartament. Ai zis că scumpă, da? Păi ăsta deci a dat un apartament, cred că cu 2 camere, 300 de mii, 300 ceva de lei. 2 case, mai tare. Da. Da, e pozitiv, zice. Da. Dar nu cred. A, și plus că mai dă pe lună bani. Deci nu curentul și apa, pe ținerea blocului. Nu știu cum dă milicucingii pe... Căldură. Pe curentul... Impozit sau ce? Nu, pe curentul de pe scară. Cât? 400 pe lună. Păi da, ca să tundă iarba, să vopsească din când în când clădirea. Lake Shore. Asta e o autostradă suspendată care circulă pe aici și pe sub ea e bulevardul ăsta, Lake Shore. Ontario Place, acolo. Încolo, deci mai încolo e lacul. E o insulă și pe insula aia au făcut un aeroport mai mic.
știu că aici acum cred că trebuie să caut o parcare. Ceea ce o să fie foarte dificil, da. Și mai rău că te las pe tine și mă duc cu mașina să văd o parcare să mai pot. Dacă văd că se lungește. Poți să speli un pic parbrezul? Să poți să filmezi și eu? Pista, nu știu. Gata, lasă. Că n-am fost o idee bună. De ce ți s-a lungit ternația ăla? Ce bine. Nu înțeleg. N-am fost pe față, scuze-mă, să mă uit unde vrem să mergem. Ok, stai aici. Ce avem noi aici? Deci când e festivalul lor, se ce nebunie e noaptea. Că vin toți să se împerecheze, coadă la hotelul, frate. Că sunt Aici? de aici până mai încolo, coadă ca să se adună. Mor. Am vrea să te duc să vezi unde am stat acolo. Că a stat foarte aproape. Să nu mai văd eu chiar nicio iubire. De am venit-o. Cred că n-am mai văzut și... Ce mai mult mă bucrează acum, am văzut, sunt câte doi embalaje. Cum am văzut? De mânuță. Nu am văzut prima asta. În general sunt foarte... Cum stăteam aproape, deci erau transvestiți, făceau cursuri și veneam de la noi pe balcon, erau uite. Aia ăștia speribil jos.
nici dreapta, nici stânga? Nu prima clădire, următoarea, unde vezi unde e H. Ah, ce tare! Am filmat? Foarte bine. Deci aici trebuie. Preview. Ai. Dar trebuie să vedem la să găsim o parcare. Și tot să mașini. Mai trezesc și pe mine în gâină. Parlamentul provincial, ăsta e membru în Parlamentul Federal. Ce mă zic la vacanța la parlamentar? Să la Silviu aici. De fapt, asta e de Baraua. Mai exact. Dar mă rog, cred că ar trebui să mașini. Nu am văzut niciuna așa mai... Sunt, dar nu știu exact, nu mai știu cum unde. Da, și într-o Pontiaco? De căcat. De căcat, Pontiaco? Dacă Pontiaco de căcat, matizul. Hai, nu se pune. Nu se pune. Asta e. Asta. Am văzut și eu vreau să Da. Mașinile sunt chestiile de la 50.000 în sus. Restul sunt jeguri, japuri și așa mai departe. Junghiuri. Bă! Dacă făceai accident, aveam dovada la poliție. Da, uită prostă. Păi aveam dovada. Și poliția a întrebat și care-i prost. Nu mai știu, deci veneam să ne plimbă că era la toată lumea pe aici și le știam mai bine, dar acum nu mai știu. Nu, dacă venim aici într-o zi să ne întâlnim altfel, că știi. Și am luat două de alea și nu mergeau, abia se vedeau una cu alta, nu trebuie să vezi. Ăla de 50? Da, deci nu era de
decât erau ele, nu băteau prin principiu. TV-ul dar eu îți dau mami cu asta. Atât am bătut eu cu ce înseamnă. Ce vreau să zic de ce știam zona aia bine? Că acolo era Ministerul Muncii și veneam pentru șomaj. Da. Alina sus. Da, tu cât timp ai fost așa? Câteva luni. Așa. Nu se găsea nimic de lucru, deci eram chiar tâmpit. Mă gândesc chiar tâmpit. Asta ce e aici? De țara aia? Vreau să ce comercială. De țara e singur să găsim ceva. La magazinul românesc. Asta am zis. Copii? Care? Oferta de români. Oferta de român? Nu, serios, ce mai acolo poate avea ceva ofertă. Românesc. Niște sarmale. Da, se găsesc. Da? $1 bucata. Până ce e primul? Pesimiști, da? Da, mi se pare. Ia, uite ce. Ce somn? Da, acasă. Da. E, da, ce? De Dar treabă, nu da. de reziști universitatea, nu mai Până la regii nu mă spui, da, se supără?
Am voie să... Ce somn? Acasă. Da. E, da, ce? De Dar treabă, nu da. de zici miroasă, ce Până la Digi nu mă spui ăștia, se supără? Eu am voie să... Dă spațiu cumva. Nu te poți să zic că ți-am dat. Mai ales VIP și comandă. Decapotabilă capotă. Păi da. Da, știu și eu că era pe hrană. Uite, Olivier Bonacini am văzut-o de la... Știi că ziceai, tu ziceai de ea? Ok. Am văzut-o de ea. S-au mai făcut schimbări, să vezi în locul unde stam noi, știi că era o școală, acum e o clădire. Pe două părți din aia, e de zi de noapte, 10-20 de metri. Păi și toate celelalte erau făcute automată. Deci toate poți să le iei să fie sau făcute automată sau standard. Dar pentru Andreea voia să luăm una automată. Și deci Mitsubishi ăla Eclipse, mașina era prea frumoasă ca să o iei cu automată. Știi? Deci aia o mașină sport. Da? Sport nu dă bine cât e automată. Da.
Esta consola ci è fatta iPhone, corretto? Strada e asta? Ce stradă e asta? Să știu și eu cum mai... Suntem la etajul 54, nu? Filmăm în zare. Ăla e lacul, cumva? Good morning and welcome to the new. My name is Ernie, and I'm here to tell you a few things about what you're going to be looking at. Your job is to look that way to the south. My job is to tell you about it. Okay? First of all, I want to say that you're in Canoe, which is one of Toronto's finest and definitely the second highest restaurant. The highest one is over in the CN Tower. This one, however, stays where it is. That one goes around in circles. You're looking, as I said, to the south. I'm going to take you through some of the buildings that you can see in front of you. We'll move out onto the island and then come back to the mainland. The starting closest is that jagged edge building slightly to your left. It is the Royal Bank Tower. It's the one that has the gold-filled windows. Don't try and retrieve the gold. It cannot be retrieved, so leave their windows alone, please. Next to it's the lowest of the bank towers because it was not designed to be a head office for anything more than the Ontario region when it was built back in the 70s. And since then, it's largely is the head office for the bank, having been moved up from Montreal. To the left of that is the TD Canada Trust Tower. It was originally built for Canada Trust. They merged with TD Bank. It is part of the BCE Place structure complex. BCE Place has within it what I would say is Toronto's most world-famous piece of architecture, and that's the Calatrava atrium. You see that atrium. They started to destroy the islands because it changed all the currents. And the eastern part of the island started to disappear. So they stopped what they were doing. And the spit's been allowed to return to nature. And it's a case where nature is trying to fix what man has screwed up. Moving on to the islands themselves, there's lots and lots of yacht clubs. The Queen City Yacht Club, but the one I want to chat about is the Royal Canadian Yacht Club, which is roughly opposite us. The Royal Canadian Yacht Club started out in 1852 as the Toronto Boat Club, and it in 1881. And if you're interested, I understand they're taking members. Let me know if you're successful. We're going to have to move on. Yeah, I know. Coming back onto the mainland, we're just going to talk about a couple of buildings. One is their heritage success story. If we move north, we'll see right in front of us, the three buildings here in green is called Metro Hall. It is the seat of the municipal government of Toronto. Toronto amalgamated, used to be 5 cities and 1 borough, and now it's all 1 city. And this building was completed in 1998. Right beside it, or just across the street, is our theater district, and you can sort of see a building called Royal Alley. It's kind of like a 3-step building. It's an old building, steps up and then steps up again. That building is currently owned by Ed Murray, and it was built in 1905 to 1907. It was named for a queen that period called Queen Alexandra, who was the wife of King Edward VII.
Right, it is a designated site. Now, there is another building, which is the home of the Toronto Symphony, and it's called the Roy Thompson Hall. It's just in front of us here behind that building. It kind of looks like a ramp. Again, on the left-hand side, you'll see a rectangular building with some black specks on it. Did everyone see that that white rectangular building? And the black specks? That's the Ontario College of Art and Design building. And it's got a variety, it's being supported by a variety of colored steel legs. Da, It's pe actually mult. on supports. It's like a building on stilts. It's the most unique Aia building, whether you n-ai like it or not, in the city of Care Toronto. Silviu Vărătupeu aici. You walk underneath it, there's another building underneath it as well, so it's very different. It's built Și in în turnul până 2000, unde putem merge? by La rotund. La mare sau la mic? La mare se poate și la mic, nu știu Yeah, exact. Toronto, University of Toronto campground. Deci ajunge până la stai liniște. Old City Hall. Și deci tu până la Și acolo mă duc eu. acolo te duci tu și are podana de sticlă. The Bank Montreal building, of course, is the Ceea ce înseamnă că tallest cetățenii de pe building in stradă sunt Toronto, putea. Canada. It's made of white marble. As you can see, some of them have faded or damaged now by moisture, so some of them have had to be replaced, and that's why you see the different shade, which is unfortunate, but it's a really good attraction to the building. The building right beside it is the Scotia Plaza. Scotia Plaza was completed in 1904. So it's quite a neat little building, but it does sway considerably at the top. Okay, sorry. My wife used to work in there. Oh, it does sway quite a bit. 住在街上，街上可能那个，哎。Sure. Which side are we gonna sit? Right here. Okay. You know, women in huge dresses, no landscapes of rural England, none of that. It's distinctly Canadian, distinctly modern, late 40s, early 50s, right up until today. To let you know how it started, our former chairman, Mr. Alan Landberg, had decided that he really wanted to support Canadian art in a very positive way. So if we did have any of that Victorian stuff, they were donated or sold. This particular painting here is a perfect example. This one is, the artist is Jean-Paul Riopel. The painting is called Composition. Now it's funny because Jean-Paul was very much an anti-establishment type of man. He didn't want to stylistically attach himself to any group. So he's not a part of Group of Seven. He's not a part of Painters 11. Back on the Esplanade. Well, the Esplanade actually was the waterfront. So everything from there all the way south to where the lake is now is all landfill, including the lands that the Gardiner Expressway was built. You see the expressway coming through. All of the railway lands. You see a building down there, the pyramidical building, which is Redpath Sugar. See the one with the shipping cranes around it. All of those were built on landfill. So that was never actually the real waterfront of Toronto. But it shows that you take all your land and all your earth and stone from the excavations, and you can build, in effect, more. And in fact, you can't see it, I don't think, very well, but we've also built an entire landspit, which runs from Leslie Street all the way, to about there. And there's a little lighthouse on the end of it. And that city moved west. By the 1850s, the financial and business center of the city was at Jarvis and King. In 1849, that entire area was destroyed by the first Great Fire of Toronto of 1849. They lost St. James Cathedral, they lost a lot of the shops, they lost even the old City Hall of 1844 was damaged, which is now part of the South St. Lawrence Market, by the way, you can still see it there. So anyway, the Toronto banking and business district continued to move west. By the period 1905-1920, the corner of King and Yonge
one major block west of here, east of here, was the financial capital of Toronto and of Canada. And if you go to King and Yonge now, you'll see 3 buildings that were built in that period, each of which was the highest building in the British Empire. Because everybody wanted, all the banks wanted to have the highest building in the British Empire. So if you go over there, you'll see 3 of them. And one was built 15 stories, and then one was built at 16 stories, and then the winner was built at 20 stories. So it was the highest building in the British Empire until 1931. 1931, the Bank of Commerce was built. You can't see it, it's right there. It's just on the other side of the CIBC building. And of course, that's Commerce Court, so it's part of the same complex now. The Bank of Commerce, one of the best buildings we've ever had built in the city. It's one you should see today because it's on doors open. And was the highest building in the British Empire. Had an observation deck around the top, which unfortunately is now closed. It's a glorious observation deck, and I don't even think it's connected and open in connection with doors open. So the next competitor to be the highest building in the British Empire is this building, 56 stories. So it beat out, and this was 1971, so it beat out the Bank of Commerce. Just to interrupt you a little bit, is this somebody's backpack right here? That's mine. Oh, it's yours, okay. Yep. Just want to make sure it's something. Yeah, Now, we do have 2 minutes because there's already a group waiting to get Okay. in, so. So here's First Canadian Place, and it was the winner of the tallest bank competition, and the competition to be the highest building in the British Empire. Now the thing is, of course, it wasn't and isn't, because the highest thing we've got is the CN Tower, which is a structure of 1,800 feet, which makes this one rather small. But as far as office buildings, this one won. The Royal Bank, which was the next one, decided, well, we're not going to try to be higher, we're going to be trying to be classier. And you can't see it from here, but there were 2 triangular towers just south of here, and that's the Royal Bank Plaza, and those are gold. They actually mixed gold in with their glass when they were making the glass for those buildings, so they're 2 gold buildings. And they're 41 stories and 26 stories. The next one was Scotia Plaza, which is the reddish building over here, at 66 stories. So it is not... de la Royal Bank. Deci aia e făcută, are geamurile din aur. Deci când au turnat sticla, au pus aur în geamuri, în sticla propriu-zisă. Se plictiseau cu banii, cred. Poftim? E bancă, e sediul central al băncii. Da, mă, dar chiar așa tu aur. Banca Siriac, pardon. Suntem în interiorul televiziunii care? CBC. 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 Aha, uite. Is that what it said? I'm not sure. Probably. Where did it have to stop? Hi everyone, welcome to Studio 41. So this right here is, I'm not sure if anyone watched Red Green or not, but this is where Boston Lake resides. There's about 4 or 5 different sets that were here from for about 8 months out of the year. And this was exclusively his set. Seeing as he decided not to come back for another season, we decided to strip it and just rent it out to other companies. Right now another company come in and it's shooting something called Shooting Stone.
Well, yeah, everybody works in, most of us work in communications or radio. Yeah, all of us. I work in radio communications. What is that? It's like public relations for radio. What's special about what you're doing? This is the biggest studio. If you have any questions, I'd be happy to answer, but Broadcasting, like standard definition is like 20 size equals 4:3. High definition is like a wide screen, it's 16:9. So it's kind of like you can go to the movie theater and it's a wide. Because the equipment, you need high definition cameras. Wytrzyma. Już to ten televizionavedere de sus, evident. Și mă apuc eu să fac comentarii, nu mă trăznăi vorbesc aici. Ca să bine să mă abțin. Și asta e la radio. All right, how many times on this one? And I'm actually taking you to the radio control room. Which way up, sir? And there you'll see how we create some radio. Go ahead, make yourselves at home. Feel free to sit down. I guess let's start. And what we basically do here is we make radio plays. And I'm just going to play you a snippet of one so that you can hear what I'm going to be talking about. And now the first minute of 3 Minute Theater's epic production of The Fated Winds. Oh, Rebecca, you took me in as a penniless stable boy and taught me the ways of the world. It seems like it was only yesterday. It was just yesterday, June 2nd, 1857. How can I ever thank you? Marry me. Sure. I promise to love you and honor you and remain faithful to you forever and ever and ever. Oh, Rich, take me here, now.
may we first dispose of the wings? Sorry, Father. Our honeymoon in Switzerland. How romantic. Narrate. Take me. Sure. Stop at once. Different rooms. So the scripts that we get, they can take place anywhere in all sorts of different environments. So our task is to convincingly create those that might take place in a naval vessel or submarine. I've wheeled out several large sound effects props. We have a whole room full of sound effects props, large and small, hundreds of them, because the scripts might call for all kinds of strange sound effects that we got to figure out how to make. For instance, we might be doing a ghost story set in a haunted house. Or just a door that doesn't work very well. Let me take you into the kitchen acoustic. You can hear when I step into the kitchen acoustic that my voice sounds rather different. You can come all the way in. It takes on a completely different coloration because there's a lot of hard surfaces here. It's a very reflective environment. So it can be used, obviously, to make the actors sound like they're in. Am ajuns la Niagara. Aici este o parcare. E aici clădirile care înconjură de fapt această parcare și cascada. Nelly cu Victor cumpără niște bilete de circuit. Deci toate sunt hoteluri. De autobuz din botanică, acolo unde se găsesc și fluturi. Ce avem în față este o seră. Minunăție de flori, care nu le-am văzut niciodată. Super. O dioramă în interior. Se văd fluturi. Este crescătoria de fluturi. Sunt diferite soiuri de fluturi care vin din America, din Canada. Taller Monaco. Oh, gosh, you almost landed on your head. You moved. I got to get a picture of you with it on your head. They are in the lake. Christian, don't move. Pastorul de fluturi.
E am și un musafir care s-a așezat pe cameră. Deci plante aduse din diferite zone și cu fluturii care trăiesc în acele zone. Nelly? Nelly? Da. Păi așa, mamă. I'm going right behind your arm. I have a lot there. În care se găsesc fluturi și diferite suveniruri, bineînțeles, suveniruri cu fluturi. Să vă fac și eu o Cu toți poză? fluturii albaștri. Mă prinde bine albastru. Hai. Nu. Auzi că mergem la cascadă. Acolo trebuie să fie plante. Plante. Da, așa puțin? Așa cu tot cu... Uite că nu mai am nimic la piciorul ăla. Nu știu ce o chestie. O chestie nervoasă. Nu e la autobuzul de acolo. Deci de acolo se puteau cumpăra plante. Uite asta. Ce zici? Hai,
Că nu vreau să vă stric discursul. Nu, Mamina, nu, că nu vorbești tot timpul. Așa când schimbi, Dacă îmi faceți o poză, faci peisaj. Tu vrei să-ți fac o poză de asta? Așa. Ca să nu Ne la ține asta așa. fie prea tremurată imaginea. Noi avem 5 parcă. Da, dă că aia, uite Mai asta. top the mist. Mai am unde să răsună și mai este încă una de așa, care este Deci, uite aici. Ia să văd. asta pleacă. Nu, că nu e de ăsta, nu e al nostru, e people mover, uite. Mai am văzut din asta am venit noi, da. Da, și-o plecat ăștia, nu așteptau. Dar am stat și noi ca fraieri aici și am întrebat. Eu vin să întrebăm, să vedem. Mă stai încă 20 de minute până vine iar. Păi da, mă, nu știam. Păi nu știi, ăsta a fost. Păi da, dacă nu știam, dar eu am zis nu, eu am văzut că ăștia așteaptă, credeam că așteaptă să iau autobuzul ăsta. Și... Nu. Dar hai să mergem până la flori, să vrei să vine următorul. Pentru că toți suntem aici. Păi stai mă copile să ne lămurim, că eu nu mă lămurim. Uite, people mover. Păi da, people 11-14, dar era 11, scria 11, scria 14, scria... Ăștia nu merg, n-așteaptă și eu. Nu știu. Hai să vedem. Hai să mergem până la flori atunci, dacă tot stăm aici. Băi, să vedem ce trebuie să facem următorul pas. Că nu știi, niciodată nu știi. Clar și corect. Păi, dar ce să știu? Păi, asta e zăbut care e meu, care e al meu. Asta e al tău, da? Da. Mă, nu era autobuzul ăsta, mă? Ei, totdeauna devine, de ce te-ai pus tu să întrebi? Nu mă uit. Deci noi ce? Mai avem de văzut right how? Ia, deci, ăsta e al meu, da? Da. Ăsta e al meu. Deci, cred că fiecare din cupoanele astea are rostul lor. Păi, dar bineînțeles. Sunt o grămadă, nu sunt admission. Nu, ce scrie aici admission. Deci, ăsta e admission. Deci, da. Și ăsta, măi. Ăsta. Că nu mă ăsta cu albastru. Asta e cuponul unde scrie cupon la mine. Asta nu știu, da, văd că deocamdată asta s-au tăiat. Admission, da, pe ăsta ne-am luat admission. Deci de unde le-am luat admission? Nu știu tot autobuzul ăla, mă, și am stat ca fluierii? Cum? Păi da. Dar sunt din ăla, dar nu știu dacă e asta. E de 11. Da, nu. Merg și ăsta. Ne-am putem, da? Hai să vedem dacă e bun. Ia camera acum, Cristina, nu mi-o lăsa mie. Nu mi-o lăsa mie. Uite, dar ce facem? Ne ducem la autobuz sau ce facem? Never cost me anything, and Alan never found it. He did, he never found it. Măi, Nelly, pleacă și ăsta dacă... sau nu... Stai să văd, Andreea, cine este. Trebuie să fie 4. Thank you. I got to be back here by shortly after 3. I saw my guy. She said they want to leave 15 minutes early because the old folks are getting tired. Okay, well. So if we could talk you into going a bit earlier, that'd be great. What's that? No, you can't take this bus. Huh? No, it's not. No, this bus is for the garden tour. Oh, I'll get you guys back shortly. Yeah, you want one of those buses that looks the same at the back and the front.
green and white ones, they look. Je les comprends pas. They look like they're backing up with the road You ahead. don't have a clue which way they're gonna go when they leave. You speak French? Nu mi-a explicat cu atâta și nu m-a lăsat să-i vorbesc când am vrut. Și pe urmă a început să râdă și el. Da, sunt niște moși acolo că și autobuz și e tot un... Da. Noi trebuie să intrăm cu cuponul. Fii atent că ți-am filmat intrarea și ieșirea din autobuz. Ce?